Am intrat ca să vă fac un anunț, să vă spun că piesa nouă va avea puțină întârziere. Și că Bogdan Mocanu nu are cuplu în afara casei. Și că Bogdan Mocanu are cuplu în afara casei cu o femeie extraordinar de bătrână. Frumoasă. Pentru că suntem în tatonaj. Vorbim doar pe video. Ia, Bogdane. Azi că încă suntem în tatonări, vorbim doar pe video. Ildico o cheamă, suntem la începutat de a ne cunoaște. Ildico este o femeie foarte de treabă, mă înțeleg foarte bine cu ea și cu băieții care sunt mai mari decât mine, copiii. Ne-am cunoscut la o întâlnire romantică pe malul Bosforului. După face ca noi doi să luăm același metrou. Ildico voia să se așeze și i-am cedat locul meu. Ulterior s-a eliberat, n-am pus lângă ea. A fost un fel de mic joculeț, am scăpat puțin mâna. Nu m-am putut abține pe piciorul ei. Mi-a spus, mi-a șoptit de fapt la ureche în turcă și am înțeles pentru că deja știu să vorbesc turcă. Mi-a șoptit așa cu patio, mi-a spus, vai Bogdan, mi s-a ridicat părul pe spate. Gata, mă. Trebuie să fac și anunțul. Deci, oameni buni, piesa o să aibă o întârziere. Mă bucur tare mult că ai rămas viața mea. Normal că am rămas, bă! Oi. Și se rămâne între noi. Rămâne între noi. Rămâne între noi. Între tine și toată România. Rămâne între mine și toată România. Și ce nu spune nimic. Ei, că vreau să spun și lui Ildico. Sunteți cei mai frumoși și simpatici băieți din casă. Bravo vă. Mulțumim frumos, mulțumim la fata asta care ne-a așa, dar nu mai găsesc. Oricum, mulțumim frumos. Aveam 1500 de oameni, 1600. Toată viața. Spune numele. Votați Bianca Comunici, spune numele. Bogdan.mocanu. 1700, aștept să vă strângeți mai mulți ca să facem anunțul, da? 1800, deci piesa va avea o întârziere. Sper să nu vă supărați. Videoclipul e puțin mai complex. Da, e filmat și cu camera de pe față și cu camera de pe spate. Da. Nu, adevărat, are nevoie, videoclipul are nevoie de câteva retușări și durează câteva zile, pentru că noi lucrăm profesional, Da, știți și voi. De la Hollywood să fac videoclip. O chestie bună e că știți și voi când va ieși barul pe tot, felicitări, viața noastră, toată familia te văd în jur. Mulțumesc frumos! Vezi, dacă mai Bogdan. vreo 2-3 membri care încă nu sunt hotărâți, o să-i dai la mine, membrii ai familiei.